Salut! Eu mă numesc Jokerul și astăzi fac un episod cu Granny. Am auzit că s-a băgat un nou update pe Granny 1 și este despre această babă. După cum vedeți, acolo este chestia, este Granny și este vorba despre această bunică sau babă, cum vreți să spuneți, care este închisă acolo. După cum vedeți acolo raftul și vine pe acolo pe jos. Voi mergeți și voi căuta cartea și după voi reveni. Și după cum vedeți, am găsit și cartea. Acum totul este să mergem sus și să dăm tabloul jos, să tragem de manetă și să punem cartea acolo la această babă. După trebuie să vă omorâți, că dacă nu este Granny, nu puteți să așteptați să vă omoare Granny. Voi merge sus, mă voi arunca de aici și după mă voi respawna în a doua zi și să vedeți cum face acea babă. Și după ce m-am respawnat din nou, este ziua 2 și uitați la ușă, wow! Bă, cum merge, bă! Mere se târie. Nu, de fapt mere pe mâini. Se târie cu mâinile și cu picioarele. Nu-și ridică capul, cred că deja e pe moarte. Își resucește mâinile. Uitați, fraților, cum se întoarce, ce creepy e. Wow! Bă! Deci asta este cel mai fain update din Granny. Asta este cel mai fain update. Like și subscribe ca să mai vedeți astfel de genul de videoclipuri. Și acum ce se întâmplă? Dispare sau merge așa la infinit prin casă? Ce se întâmplă? Da, am făcut un screenshot pentru poza de thumbnail și da, am murit și cred că rămâne aici. Ce se face? Rămâne aici? Sau nu, dispare? Și acesta a fost episodul de astăzi. Cum testăm noul update din Granny. Eu l-am văzut la Rafael și la Nociv, trebuie să-l văd. Și acesta a fost episodul de astăzi. Dacă mai vreți episoade cu Granny, Roblox, Tumble Guys și alte jocuri, scrieți-mi în comentarii și o voi face cu toate. Eu am fost Jokerul și pa, pa!